Viorica Niță, sunt coordonatorul activităților de formare în cadrul proiectului Antreprenoriat, o nouă șansă în Sud-Est. Regiunea Sud-Est a țării noastre, prinzând județele Brăila, Vrancea, Buzău, Galați, Tulcea și Constanța. Acestea sunt cele 6 județe ale țării pe care le vom implica în cadrul acestui proiect pe o durată de 3 ani. Proiectul nostru a început în luna ianuarie acestui an și vom continua timp de 3 ani cu desfășurarea activităților programate, prima dintre acestea referindu-se la selecția persoanelor pe care le vom implica în activitățile proiectului. Așadar, ne propunem să selectăm un număr de 300 de persoane din județele menționate anterior pentru a participa la prima dintre activitățile proiectului nostru, care este un curs de competențe antreprenoriale. Vă întrebați probabil ce înseamnă participarea la acest curs. 5 zile de formare în domeniul antreprenoriatului. Veți avea ocazia de a lucra cu traineri experimentați în acest domeniu, astfel încât ideea dumneavoastră de afacere, sau dacă nu există o idee, o veți concretiza pe parcursul zilelor de training, astfel încât la finalul celor 40 de ore de formare să aveți deja o schiță a planului de afaceri cu care să puteți merge mai departe, fie la următoarea activitate a proiectului nostru, care este un concurs de planuri de afaceri, fie să folosiți acel plan de business pentru a merge mai departe în orice competiție de proiecte la care vă veți hotărî dumneavoastră să participați pe viitor. Fie că este vorba despre programul Startup Nation, care se va lansa anul acesta, fie că este vorba despre orice altă finanțare în cadrul căreia dumneavoastră participați ca și concurent, veți putea utiliza ideea aceasta de business dezvoltată în cadrul cursului pentru a obține finanțarea dorită.